ziua, bine v-am găsit la un nou video, sunt David Warrior. Astăzi o să spargem o oglindă. M-am miercuri de m-a lăsat, dar haide să spargem. Bun, aici este destul de mare, eu spun că e chiar mare. E greu să țin și telefonul, dar o să spargem cu un ciocan, logic. Bine, hai să începem de aici să vedem cum e. Stai să focalizez. Uite aici. Uai, dar nu merge. Greu se sparge. Bun, hai să începem de un altundeva. S-a spart. Fain. Bun, să intră soarele. Bun. Uite aici. Oh, arată fain. Acum te vezi spart în ea. Bun. Așa. Pac, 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 pac. Bun. Mai avem de spart multe. Cred că arată foarte fain. Bine, hai să duci la colț. Am să adun din ea haoleu și bolele. Pac, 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 pac. Bau, ai cum mă văd aici. Oh my god! Ce blană arată. Să mă dau un pic mai în spate. Bă, dar sparge-te odată. Trebuie să văd. Uitați. Stați. Bun. Sper că v-a plăcut acest video, dați like, abonați-vă și vreau să ajungem la 50 de abonați și să strângem la acest video 10 like-uri. Pa, pa, ne vedem data viitoare.